sătuc acolo, sau un orășel, nu mai știu, care a cerut acum câțiva ani, mi se pare primarul sau alt om din sat, cerea unirea cu România, ca să scape de sărăcie. În anii 90. Da, sate cu 100-200 de locuitori, cele mai multe dintre ele. Și pattern-ul care este înspăimântător chiar și pentru noi, fără școli, mă. Deci, fără școli? Fără școli e ceva uimitor dacă mai găsești o școală întreagă în Cum că a făcut ăla atunci tură de școli? Prima noastră oprire, un fost institut. De fizică, chimie, electronică, greu de spus, deși indiciile din această murală bat într-o anumită direcție. Ca să ajungem în celelalte încăperi, trebuie să o tăiem prin subsol, deoarece ușile de legătură sunt zăvorâte. Întunericul este infestat de asbestul conductelor smulse din pereți. Da, cred că bombe să aici. Sau de asta, de protecție civilă. Câți cum să-l faci, cum să-l desfaci, să-l preți. Ce este acolo? Un birou gol. Un birou gol, da? Mister total. Tot nu ne dăm seama ce institut sau companie și-a făcut veacul în această clădire năruită. Bă, ia vină tu cu ăsta de filmezi. Ia vină cu Există mai multe Bulgarii. Bulgaria succesului turistic, Bulgaria hipsterilor de la Sofia și, printre multe alte Bulgarii, avem și această Bulgarie, a școlilor abandonate. Școlile abandonate sunt o oglindă a depopulării masive care afectează zonele rurale din bazinul Dunării. În Germania ai făcut? Nu scrie RDG, Germany, nu? Un reșou, o sobiță, ce este? O sobiță, da. Război de independență al lor, probabil. Bătălia de la Oituz. Regiunea Vidin, de pildă, are cea mai rapidă rată a declinului populației din Bulgaria. Un exod constant al forței de muncă spre alte țări din UE a dus la reducerea la aproape jumătate a populației din Vidin în ultimii 35 de ani. O spirală a declinului nemai întâlnită în vremuri de pace. Made in USSR. Deci asta este bijuterie aici. Ceva sovietic cu Bulgaria, dar habar n-am ce-o fi. Dar ăsta are aceeași poză, mai are și altă poză în afară de asta. Da, Că se uită în gol așa. Să uităm aici, că aici este.
Să nu zici că astea sunt tot nave spațiale. Cred că e un bulgar cu balalaică. Și tot așa din sat. Mamă, era să cade și de-mi pun. Vai de capul meu dacă cădeam pe racheta aia. Rachetă. Unde îi punem aici? Ia. Mască pe ăsta. Ce sunt astea? Tot fel de chestii istorice, creștini, comuniști, fabrici, din fabrică. Ce ali? Ia. Da, foarte mișto. Ce petrecere, dădeau ăștia în sufragerie. Da. Ia uite, se era șocant. Vezi? Da. Copiii au devenit aici aproape un mit. Străbătând satele împrăștiate de-a lungul fluviului, nu te poți scutura de senzația că umbli printr-o distopie a natalității. Cât ține culoarea verde la semafor? E... Da, e un fenomen aici, în Bulgaria. Nu e trecere de pietoni, e alergare de pietoni. 15 secunde cred că ține. No, mult, 15 secunde. Fiți atenți. Facem o popas la o necropolă care comemorează un eveniment sângeros din septembrie 1923. Unii au numit-o o revoltă cu un țel ideologic clar. Alții, o rebeliune confuză a unor țărani vrăjiți de propaganda internaționale comuniste. Cert este că a avut steroizii unui război civil. Soldați. Foarte militară? Da. Altă istorică, ne? Ce mă, cu războiul de independență? Ce-o fi de asta? Nu, uite, de la 1680 până la 1800. E regatul bulgar. Da, regatul bulgar. Cu cetăți, cu... Bă, poate... Poezie, mă. Nu, de ce frumos. O parte din șarmul Bulgariei constă tocmai în aerul ei învechit, în patina ei post-sovietică. Însă nu din acest motiv sunt multe dintre fostele școli pline de artefacte de pe vremea lui Todor Jivkov, ci pentru că dezastrul demografic al țării a debutat chiar în acea perioadă. Dar despre asta vom discuta un pic mai târziu. Ce vedeți aici este mumia unei centrale pe motorină din 1924. Împrumutând vagi tușe din stilul Art Deco, centrala a fost construită în urma uneia dintre primele referendumuri locale din istoria Bulgariei și a funcționat până în 1970. Stai. Hai cu motorchiul, motorchiul. Stai. În față. Gata. Nice. Foarte mișto, foarte mișto. Pentru lei? Cred că, cred că aia înseamnă. Cred, trebuie să-mi spun prostii. Bun, am mai găsit ceva și vrem acum
E posibil să fie ceva tot cu lemn. Punem așa? Protejat. Vrem să-l scoatem la suprafață, la iveală. Așa, că mai multe. Uite, asta e una care Dar și asta e tot pe dos? Da, pădos, da. tot pe dos este. Ia, perea. Și asta e la fel. Mă tot spre mine. Suspectăm că ăștia care au venit aici, imediat după noi, în timp ce noi dădeam cu spatele ca să găsim un loc de parcare, să încercăm să ne strecurăm la cet, cred că sunt hoți de fierve care au venit să topografieze zona, să vadă. Ne-am intersectat la timp cu ei. Și acum stăm să plece. De afară, șansele par promițătoare. Cetul pare complet abandonat și vrem să verificăm care sunt punctele nevralgice ale gardului, pentru ca mâine să explorăm gigantul. Numai că, săpând mai adânc pe Google după informații, se pare că termocentrala nu e atât de adormită pe cât credeam. Measures were taken in relation to their continued stay in autumn-winter conditions. Chestia este că astea sunt verificate, cum era la Ișalnița. Deci ele sunt monitorizate. Deci, Păi, de asta... A doua zi, perindându-ne la primele ore prin oraș, ne sare în ochi o clădire, care pare un liceu tras pe linie moartă. Găsind un geam lipsă, decidem să ne încercăm norocul. A bipăit senzorul. Și nu era doar un senzor, cel din imagine, ci 4, bine ascunși în semi-obscuritate. Nu cred să fi stat mai mult de 5 minute înăuntru. Totuși suficient timp pentru ca alarma silențioasă să-și facă treaba. De ce am rămas? Bun, deci ne-au prins paznicii aici în școală, la ieșire, security, și am descoperit că sunt români timoceni și acum s-au abonat la canal. Iată de ce rămăsese Vlad în urmă. Găsise cutii pline cu măști de gaze pentru copii. Am luat un strepsils și mi-am tăiat buza în el. Wow. Frate, nu mai căcatele astăzi. În mașină scântușeam că m-am înecat O zi de adu când și fugea spre nas. a dormit, se întreauzam. Ți l-au luat și pe Mi-am tăiat Livitus. buza într-un strepsils. Ți-a tăiat mâna într-un covric de la Gara de Nord? Mi-am tăiat degetul, da? și astea de Asta ce sunt? să le dai din mână-mână. Ah, era pentru ștafetă, nu? Da. Ia eu, puțin și are îndreptul spre cameră. Așa pare. Da, mă, ștafetă. Da. Și cu greutăți de fier. Să alergi cu ele. Aici aveau și pentru tir cu arcul. Asta nu prea vezi în sălile de sport. Clopotele satului ne scot din trans. Eu nu ți-am luat câteva sticle cu chimicale, substanțe, și încercăm și noi să vedem ce rezultă. Dacă le amestecăm, nu răhăți și asta. Ce, s-a solidificat? Mai curge? Nu s-a întâmplat nimic. Nu se întâmplă nimic. Nu se întâmplă nimic. Se întâmplă ceva, nici măcar nu schimbă culoarea, nimic. Frunză verde, foi mărunte, lai la lai lai la. Sunt copilă de la munte, lai la lai la. Frunză verde, foi mărunte, lai la lai lai la. Sunt copilă de la munte, lai la lai la. Mă cunosc din soarele și mi-s dragi mioarele. La malul Dunării ne așteaptă fostă stație de pompare. Ne duce chiar pe malul ei. Uite acolo, trepte, care duc. Vedem dacă putem să intrăm în ea. Că de aici pare destul de sigilată.
Am văzut poze din dronă și arată superb. Și înăuntru au mai rămas niște instalații. Inclusiv o hartă care arată foarte, foarte frumos cu această zonă. Iulian testează o fereastră vulnerabilă, dar Da, deci aici sunt senzori. Da, un tractorist l-a oprit pe Iulian, discută în română, toată lumea știe română aici. dintr-o vorbă într-alta aflăm de un posibil cinematograf abandonat dintr-un sat. Iar odată ajunși acolo, ne iese întâmplător în cale o doamnă, pe nume Galina. Și aflăm că e fosta primărița satului și că vorbește o română oltenească Jăspălăria și că are cheile cinematografului și că cinematograful este de fapt un cămin cultural, construit în 1928. Asta ne întrebam, că satele în care am fost, nu mai sunt școli absolut de Da, și de mult. De când? De după anul 90 sau la început anul 2000? Când am început să le închid? Încă la Todor Zicu, când eram. Mai exact, criza demografică a început odată cu colectivizarea. Pierzându-și pământurile, țăranii bulgari n-au mai văzut niciun sens în a avea mai mulți moștenitori, deoarece acum nu mai exista necesitatea perpetuării agricole a proprietății. Astfel au început treptat să apară familiile cu câte 1 sau 2 copii. Mireasa din această fotografie este chiar doamna Galina. Suntem lihniți. Doamna Galina ne spune că în zonă există un singur restaurant, lângă Dunăre, numai că prețurile sunt cam piperate. Bun. Prețurile încep de la 12 euro și cresc. Și cresc mult. Auzi, dar 32 de euro, 50 de euro. ne-a prins și lumânarea asta. Uite la masă. Mă așteptam la cum arătam să chem ăștia să dea cu DTT pe noi cu ceva. Să ne caute de căpușe de păduchi. Tu nu l-ai văzut pe ăla cum s-a uitat la mine, cum mi-a măsurat? S-a uitat la șosetele mele, că aveam scaieți pe ele. Eu trag de berea asta de 3 euro 50 ca la 17 ani, când mă duceam prin cluburi. Și băgam doar maxim 2 beri din care încercam să mă îmbăt. Auzi ce ai zis, că dacă ți aduc ăștia peștele, Dacă mi-aduc ăștia peștele, nu știu cum să-l mănânc, dacă e fain de aia, îmi caut tutorial. Au adus aici niște pâinici, aveam un starter de ăsta și mi-am adus ăsta și nu știu ce să fac, mi-am crezut că trebuie să sparg ca la ou. eu încă trebuie să mă bărbăresc cu el. Nu putem spune adio acestei părți a Bulgariei fără să dăm o raită și prin Belogradcic, la fortăreața de la poalele Balcanilor, unde sperăm să mai prindem câteva secunde din apus. Când coborâm din mașină, frigul ne testează imediat rezistența hainelor, iar un amurg demn de masivii din Colorado instalează încet noaptea peste aceste roci vechi de 230 de milioane de ani, care au fost martorele atâtor ciocniri între imperii. La cazare avem un șemineu, unul adevărat, așa că luăm niște lemne de grătar de la supermarket, numai că ajunși acasă, descoperim că șemineul este defect. Totuși mai avem o alternativă ca să finalizăm călătoria ca în poveștile eduardiene de vânătoare.